O copilărie fericită este, în primul rând, o copilărie în condiții de siguranță. Copiii mici sunt superactivi, de aceea, în orice moment, îi poate paște o primejdie, indiferent unde se află, în stradă, în transportul public sau acasă. Părinții trebuie să atragă o mare atenție igienei personale a copilului său, încă din primii ani de viață. Camera de baie este locul unde copilul mic se află, practic, în toată ziua. Cu ce este periculos camera de baie, am întrebat locuitorii orașului Florești. Da, e periculos pentru copil camera de baie. Dacă nu supraveghem copilul, e periculos. O clipă numai ne-am întors și orice poate să întâmple. Să înghită copilul o leacă de apă și o tragedie poate să întâmple. Copilul nu numai la baie trebuie supravegheat în dioptrie, dar apa... Copilul tot timpul iubește să joace cu apa și... Iubește să bei apă și cu jucăriile și să cufunde. Asta e. Să luni și spălească sau chiar să neși în băieți, în vană. Nu-l las eu deloc. Se întâmplă, poate slovească, poate să cadă, eu știu. Dar nu trebuie lăsat, depinde și vârsta are, cum să lăși singur, nu-i supravegheat. Poți să cadă jos, depinde și pe jos, plit sau... fac accidenți. Majoritatea copiilor iubesc apa și le place să se joace în apă. Părinții micuței pe nume Lucreția se atârnă foarte serios de pregătirea copilului pentru baie, în așa mod ca copilul să fie mulțumit și părinții să fie încrezuți că copilul lor este în siguranță. Pregătesc baie din tăi. Am turnat apa fierbinte, am prefăcut apa, am pregătit șampuniurile, tot, am îmbrăcat copilul, am pregătit locul unde să o aduc după baie, să văd copilul în apă, se joacă, are jucării pentru baie. După aia o băim, e fata mare, e spală să îngru capul, pune șampune să îngru spală capul, e băiește, o aduc la locul pregătit. Are hălățel după baie. După aia o îmbrăcăm în pijamau și ștergem capul, împletim părul, să facem părul crețos, frumos. Pe zi ce trece, copilul se dezvoltă și devine tot mai independent și este tot mai interesant tot ceea ce se petrece în jurul lui. Sarcina părinților este de a nu limita spațiul micului explorator, dar și în același timp să-i ofere o îngrijire corespunzătoare și o copilărie în siguranță. Ghenadie și Veronica înțeleg foarte bine că în timp ce copilul face baie, el trebuie supravegheat permanent. Niciodată n-am lăsat-o în apă s-o lăs în baie singură. Păi dacă e baie, e apă, te temi să nu se lunice, scoală în picioare, să joacă, să nu se lunice, să nu iei ceva în mână, să nu se lovească cumva cu capul de baie. De obicei ne stăruim să fim, dacă nu eu, tatăl, soțul, să fie lângă ea. Niciodată n-am lăsat-o singură. Eu socot că da, e loc periculos pentru copil, singur nu trebuie să fie. Cât de mare să fie. Tot să fie om mare, tot te lunești și te lovești cumva cu capul. Eu socot că da, e un loc periculos pentru copil. Să lovesc cu capul, poate să cadă jos din baie, să lunece, poate să deschidă robinetul la apă fierbinte, să nu se opărească cumva. Poate să pui șampuniu în gură, poate să dea la ochi, poate să pui în gură, poate... Multe cazuri sunt că... Și de ce eu m-am stăruit așa, să învăț ceea ce spate și ceea ce nu spate. Înainte ca copilul să facă baie, apa trebuie verificată, ca să aibă temperatura optimă pentru copil. Mereu trebuie să ținem cont de faptul că pielea unui adult este mai groasă ca cea a copilului. De aceea, trebuie să fim foarte atenți atunci când pregătim apa pentru baia copilului. Este bine când în preajmă este un termometru, pentru ca repede să măsurăm temperatura apei, iar dacă nu avem un termometru la îndemână, nu este o problemă mare, consideră tânăra mămică Veronica. Pun mâna mea până la cot. Dacă eu simt că pentru mine e normal, înseamnă că și copilul o să simtă normal în apă.
Detergenții, înălbitorii, șampoanele și multe alte lucruri care se află în camera de baie sunt foarte toxice dacă ajung în organismul uman, mai ales pentru copii. De aceea, fiecare părinte trebuie să le ferească de ochii copilului. Am loc în baie special unde le pun, dar așa a fost învățat că e singură, nu ia, nu pune mână. Eu îi dau, îi pun pe mânuță, ea pune în cap și spală. Ea așa a fost învățată la mine, că dacă am zis că nu se poate acolo, ea nu se duce, ea nu ia și nu... Fie detergenți, fie șampuni, fie medicament, fie... Nu. Ea știe că nu se poate, așa a învățat-o de mic copil, că asta nu se poate și atât. Că de la asta ți se face rău, dacă ea e mânuță, ți se face rău, pleci la medic, primești tratament, ea de obicei se teme de medic și nu iubește. Și eu cu asta i-am explicat așa ca ea să înțeleagă. Și ea știe, este dulap special unde se țin medicamentele, acolo nu se duce. Nu. În baie ea când se duce, ea își cere voie. Mamă, și poate eu să merg în baie să-mi spăl mânuțele, că le-am măscăritor, să mă spăl pe față. Da, Lucreța, la robinet acolo de obicei nu-i nimic, nu sunt nici detergenți, nimic. Ea s-a spălat mânuțele, a venit, a luat, s-a șters și se joacă. Eu de mic am învățat-o că asta nu se poate și gata. Cu așa mamă ca Veronica, copilul este mereu în siguranță. Iar dacă totuși copilul face o arsură a pielii cu apă fierbinte, Veronica cunoaște cum trebuie acordat primul ajutor medical la acest capitol. Primul ajutor medical se pune mâna la apă rece. De obicei sunt acasă unguente speciale, trebuie să le ai. Ai dat mâna cu unguent, ai chemat salvarea și până vine salvarea, te stărui mâna să fie cu apă rece tot timpul. Dacă un copil face o intoxicație după ce bea din sticla cu șampon sau detergent, primul ajutor medical îi poate salva viața. Prima reacție, dau apă, multă apă, mult lichid ca să elimine, să spele și chem salvarea. Este bine când părinții respectă regulile de securitate în casă sau în stradă, pentru că viața și sănătatea copilului depinde practic în totalitate de părinți. Conform statisticii, anume din cauza neatenției părinților, se întâmplă cele mai multe accidente cu copiii mici, inclusiv și în camera de baie. Ai grijă de mine! Eu vreau să trăiesc! Ambalajele substanțelor chimice pentru casă sunt colorate și atractive, iar copilul mic e mai curios decât crede. Cele mai riscante produse sunt detergenții din baie, substanțele de curățat, diverse soluții folosite de tata în garaj, otrava pentru șoareci sau gândaci. Supraveghează copilul. Evită intoxicațiile cu substanțe chimice. Ascunde orice substanță toxică în dulapuri încuiate. Nu le păstra în bucătărie. Păstrează-le doar în ambalaj original. În cazul unei intoxicații, acționează rapid. Sună ambulanța și Toxapel 022-555-220. În Republica Moldova, accidentele casnice ocupă locul 3 în decesul copiilor în vârsta de 0-5 ani. Cele mai multe se produc însuși în casă. Unii părinți socot că aceste accidente sunt imprevizibile și inevitabile, dar noi cu certitudine putem să spunem că aceste accidente nici de cum nu sunt întâmplătoare. Copiii ajung la spital în stări foarte grave, intoxicați, opărit. Din spusele medicilor, un copil de până la un an se poate înneca într-un vas cu puțin lichid, chiar și în 3 cm de apă. Copilul încă nu are echilibrul necesar, de aceea copilul trebuie supravegheat în orice minut în camera de baie. Apa este foarte periculoasă pentru bebeluși. Și în cadă și chiar într-un lighean mic, o suprafață foarte mică, poate să facă niște înghițituri de apă. De ce? Atunci când facem o băieță în cadă copilului, e necesar să se afle un membru al familiei, nu de lăsat copilul pe un copil mai măricel. Părintele sau cine este membru familiei să afle la un braț, adică să nu fie departe de copil. În caz de ceva, se poate să-i acorde ajutorul. Dacă apare ceva, o problemă, un sunet la telefon sau o problemă de urgență, să scoate copilul din cadă, se învelește într-un prosop. Viața copilului este permanent în pericol dacă este lăsat singur. Ai grijă de mine. Eu vreau să trăiesc!
Copilul mic este atras de apă, fie că o găsește în bazinul din fața casei, într-o găleată sau în cadă pentru spălat rufele. Câteva minute sunt de ajuns pentru o tragedie. Supraveghează copilul, evită pericolul, nu lăsa nici pentru o clipă copilul mic singur în apă. Acoperă cu capac orice vas cu apă din casă și curte. Pune cât mai sus toate vasele cu apă, nici de cum la podea. Închide accesul la locuri cu apă. Accidentele casnice la copii pot fi prevenite. Asigură o casă fără pericole pentru copilul tău. Una din greșelile pe care le fac părinții este faptul că lasă copiii mici în supravegherea fraților mai mari, lucru care este categoric interzis, consideră specialiștii. Aș vrea să menționez că în orice minută poate se întâmple lucruri foarte serioase. Nu lăsați copiii mici în supravegherea altor copii mai măricei, fiindcă că fizic ei sunt, dar luni-se cu joaca, pot lăsa copilul mic fără supraveghere și se poate întâmpla lucruri, cum am menționat, grave. Acum este, nu la mod, adică să zicem, cum mulți au dădaci. Dădaca trebuie să fie instruită bine și să cunoască și ea regulile de siguranță. Fiecare familie, în camera de baie, poți găsi diferite tipuri de detergenți, înălbitori, șampoane și multe alte lucruri. Ambalajul colorat al detergenților, mirosul plăcut al șampoanelor, toate aceste lucruri sunt foarte atrăgătoare pentru copiii mici. Copilul poate bea din una din sticluțele aflate în camera de baie sau poate duce la guriță pachetul cu detergent. Ar fi bine, chiar de la început, când copilul este mic, să avem grijă ca toate substanțele toxice, detergenții, să fie la locuri închise. Ar fi bine să fie niște dulăpioare și ridicate cât mai sus, ca copilul să nu aibă acces la acest detergent. Care părinte trebuie să cunoască tehnica de acordare a primului ajutor medical în caz că copilul face o intoxicație cu un detergent sau un șampon? Dacă copilul e conștient, adică vorbește sau puțin e, se stăruie să facă lavaj, adică lavajul gastric, se da copilului să bea cât mai mult lichid, adică să provoace voma și se observă ce anume a folosit copilul, ca să știe cum pe urmă să acționeze, ce antidot se poate de administrat ulterior copilului. Caz că părinții au suspeciuni că copilul a înghițit apă, îndată trebuie acordat primul ajutor medical, lucru care îi poate salva viața copilului. Se vede, adică, cine a depistat copilul. Dacă părinții, adică primul ce este să scoată copilul din apă și să vadă dacă el respiră. Dacă nu, până se cheamă primul ajutor, adică să fac 5 lovituri, sau dacă nu respiră copilul deloc, adică se începe cu masajul cardiac, dacă persoanele posedă aceste manevre de masaj cardiac, adică să stăruie copilul să fie reanimat cât de cât, adică să elibereze apa din căile respiratorii, din căile digestive și se apelează la urgență. Și atenționează că atunci când copilul face baie, părinții trebuie să aibă grijă la temperatura apei. După reguli, atunci când facem baie, întâi deschidem apa rece, apoi fierbinte, iar după baie închidem întâi apa fierbinte, apoi rece. Dacă copilul este de vârstă mai mare, el poate să ajungă la robinet și să deschidă apa fierbinte. Consecințele în acest caz pot fi extrem de grave. Ai grijă de mine! Eu vreau să trăiesc! Lichidele fierbinți sunt cauza multor cicatrici pe viață la copii. Fii atent la cana fierbinte lăsată la marginea mesei, vasele cu lichid clocotit puse pe podea, temperatura apei în care îmbăiesc copilul. Supraveghează copilul. Ia măsuri de prevenire a opăririlor. Împinge cana fierbinte către mijlocul mesei. Pune sus vasele cu lichid clocotit. Verifică apa de băiță să nu depășească 37 de grade. În caz de incident, răcește zona afectată și cheamă ambulanța. Asigură o casă fără pericole pentru copilul tău. Și spun că în unele cazuri copilul poate deceda și cu 50% de arsuri din suprafața corpului. De aceea, fiecare adult trebuie să știe tehnica de acordare a primului ajutor medical în caz de o arsură cu apă fierbinte. Dacă copilul e îmbrăcat și adică este o regiune, mânuța, piciorul, adică se aplică imediat într-un vas cu apă rece.
nici de cum nu se scot hainele. Se lasă copil, dacă nu e pe alte porțiuni unde nu se poate copilul de se iau, adică un prosop, un o mușama, ceva tot rece și se aplică pe suprafața arsă, ulterior se scot hainele. Adică să nu traumăm în plus țesuturile, să fie cum, adică ele cât de cât se răcește suprafața, după aceea se scot hainele și se prelucrează ulterior tot ce trebuie de prelucrat. Curiozitatea și energia copilului nu sunt niște vicii. Sunt niște factori normali în dezvoltarea copilului, dar în același timp dau și multe bătăi de cap părinților. Sigur, fiecare părinte dorește să-și ferească odrasla de fiecare primejde din jur. Și acest lucru este posibil dacă sunt respectate cele mai importante reguli, supravegherea permanentă a copilului și respectarea tehnicilor de securitate.